Astăzi facem partea a doua cu peșteră, doar că a căzut. Uite, doar că fără Cosmin, că nu are baterie. Da, văd că nu i-am... Nu... Vezi că telefonul a lui Cosmin nu are baterii și atunci o să se joace de pe tabletă. Da, intru pe tabletă. Aoleu, nu știu să fac calora, frate meu. Bro, mamă, vreau să știu ce mă aflu aici, bro. Angelo, care ești tu? Se numește The Cave Explosion Game. Da, ăsta-i. Hai că aștept și eu. Sunt el. Dar nu vreau să fiu el. Nu vrei să fii chel? Da, atunci... Atunci așteaptă-mă. Angelo, așteaptă-mă. Angelo, așteaptă-mă. Doamne. Uite, Angelo. Uite atent. Uite atent. Da? Uite. Doamne ferești! Uite. Ce faci? Ce faci, Cosmin? Ai grijă, băi, Cosmin! Nu! Gata! Uite un pic. Te dă jumpscare trenul. Mie n-a dat jumpscare trenul. Da? Pe S9. Vreau să știu unde merg eu. Ok, aici. Ok. Oh! Ce, băi! Doamne ferește, bro! Doamne Dumnezeule! Vreau să știu tu unde ești, bă! Dar nu vine trenul. Vreau să știu tu unde ești. Tot acolo, că nu vine trenul. Aici? Da. Ok. Bună. Bună. Uite, el îl cheamă Angelo 815. Stai. Angelo 815639. Pentru că așa îi cheamă pe tabletă, doar că se joacă după tableta mea. Hai, Angelo, vino. Ok. Vino sus. Urcă. De ce este asta să nu fără cască de asta cu lumina? Nu știu, pentru că eu nu mi-e frică de tuneric. Mie da. Da? Angelo, uite-te la mine un pic, uite-te. Uite-te un pic la mine. Doamne, ce... Vreau să știu ce s-a întâmplat cu fața lui Cosmin. Nu cu fața mea. Da. Uite. Ce se întâmplă, bă, cu... Vreau să știu tu de ce nu cazi, băi? Că am super puteri supernaturale.
Vreau să știu dacă tu ești cumva Spider-Man. Nu, da, Iron Man. Iron Man! Iron Man. Nu să stăm aici. Hai să ne ducem înapoi. Unde nu pleacă? O să pleacă ăsta. Băi! Vreau să știu cum ai sărit de aici. Ți-a zis că am superputeri. Tu nu ai nicio superputere, băi, Cosmin. Doamne! Facem un troc înapoi? Cosmin, stai. Stai. Tu crezi că ești super-erou? Da. Acum Bă, what? Super-erou! Iron Man. Cum să spui așa ceva? A zburat! Fă. Ce? A zburat. Vreau să știu cum ai zburat. Eu am zburat că am superputeri. Ți-am zis că nu ai superputeri, băi. Ui! Uite, Angela, unde sunt. Hai, Angela, pe aici. Ha! Ce, băi? Ui! Ui! Hooray! Hooray! Cum adică zbor? Cum adică zbor, bă? Oh my god. Mamă. Angela. Bă! Oh my god. Mă râd dacă mă sui înapoi. Bu. Ah, băi! Doamne, tu mi-ai speriat la mine. Bă, lavă, vreau să știu ce cât lavă ai acolo. A căzut jos. Bu. Ah! Cipi, cipi, ceapa, ceapa. Angela. Bă, what? Hop. Avem acasă. Vrei să bei acasă? Mai bei tu? Avea o culiță. Hai mă, odată cartul. Hai mă, odată cartul. Mai repede. Bă, what? Trebuie pe aici. Cosmin, mi-e frică de tuneric. Adinauri a zis că nu te frică de întuneric. Atunci. Nu așa. Doamne, ăsta durează o oră ca să merg așa de repede. Bă, dacă durează! Cât durează? Cât? Vreau să... De ce? Da, ok, bine. Vedeți că mă la cu făcute? Să... Prieteni, astăzi o să ne jucăm alte jocuri și astăzi ne jucăm altă cu peșteră. Stai un pic. O să dau un pic pauză la aici. Pa, pa! Să te retorci, bam, bam, bam. Așa. Stai. Uite.
Stai. Uite. Prieteni, uite, vezi că acest se numește claustrofobia ăsta. Și uite, trebuie să vă scrieți The Cave ca să găsești ăsta care se numește claustrofobia. Da, vine pe mine. Ok. Hei, Cosmin! Ce e asta? Prieten, o să facem partea a treia. Adelo, Pa, vino. pa!